Într-o societate în care anxietatea este din ce în ce mai prezentă, avem obiceiuri zilnice, aparent banale, care ne întrețin această stare sau chiar o agravează. Astăzi vreau să vorbesc cu voi despre obiceiurile noastre zilnice, cele mai comune, la care ar trebui să renunțăm dacă vrem să ne vindecăm anxietatea. Eu sunt Maria, sunt psiholog și expert în anxietate. Sunt aici alături de voi în online de peste 10 ani și vă ofer resurse gratuite pentru ca voi să vă vindecați frica și să vă creați o viață conștientă ideală. O să vă povestesc despre rezolvarea anxietății din punctul meu de vedere la sfârșitul acestui video și o să vă spun și tehnica prin care peste 1000 de oameni s-au vindecat, dar acum vreau să vă dau 5 idei principale, 5 lucruri pe care sunt sigură că le faceți și care vă sabotează vindecarea anxietății. În primul rând, stimulentele precum cafeaua, alcoolul, băuturile energizante și fumatul. Acestea toate cresc cortizolul, cresc bătăile inimii, adică cresc pulsul, care deja este o asociere pentru voi spre anxietate sau chiar atac de panică. Deci toate acestea, cafeaua, băuturile energizante, alcoolul, agită mintea, stimulează apoi secretarea de cortizol și oamenii cu anxietate, după cum știți, deja au o secretare hormonală puțin dezechilibrată, da? Și trebuie să avem foarte mare grijă la toți acești stimuli exteriori sau lucruri pe care le băgăm în organismul nostru și în sistemul nostru, ca nu cumva să secretăm mai mulți hormoni de stres decât ar trebui, pentru că noi oricum, într-o stare de anxietate, secretăm mai mulți hormoni de stres. Deci orice poate trece peste limită sau să agraveze cu mult trecerea peste limita acestor hormoni de stres, este clar că nu ne fac deloc bine. Și măcar pe perioada vindecării, pentru că dacă sunteți într-o perioadă de dezvoltare personală sau mergeți la terapie sau urmați un parcurs de vindecare a anxietății, așa cum am creat și eu și o să vă povestesc la sfârșit, ei bine, mai ales în acea perioadă încercați să vă abțineți de la a introduce acești stimuli exteriori care să vă dea peste cap tot procesul, pentru că voi s-ar putea să fiți cât de cât ok și să beți o cafea și apoi mintea să începe să rumege niște gânduri negative sau să intrați în acel ciclu vicios de minte, emoții, stări pe care nu le puteți controla, somatizări și apoi atac de panică. Deci încercați, vă rog, din tot sufletul să nu mai beți cafea, să nu fumați, să nu beți alcool și dacă vreți să o faceți din nou după ce vă vindecați, foarte bine, pentru că s-ar putea să controlați mai bine aceste spike-uri ale hormonilor de stres, dar până atunci recomandarea mea este să încercați să le eliminați. Punctul numărul 2, scroll-ul nesfârșit pe social media și notificările pe telefon. Sunt suprastimulare cognitivă, dopamină artificială și îți bagă mintea la fel într-o stare de agitație. Dar mai ales, scroll-ul pe social media este o capcană foarte, foarte periculoasă. De ce? Pentru că s-ar putea să vezi niște informații care îți aduc o stare de relaxare, îți distrag mintea și te simți bine. Dar s-ar putea printre toate acele informații, postări, reel-uri și așa mai departe, să vezi și ceva ce îți activează anxietatea. Să vezi o frică de-a ta foarte mare. Și aceea, după cum știi, te va duce în spate foarte, foarte mulți pași. Poate la fel tu ești în procesul de vindecare a anxietății și vezi ceva ce te dă cu totul peste cap. Social media este o sabie cu două tăișuri. Poate să te distragă, îți dă dopamină artificială, care nu e o chestie foarte bună, dar să zicem că te ajută pentru că te distrage și îți ia mintea de la stările tale, dar în același timp, una din 50 de postări s-ar putea să te dea în spate foarte mulți pași pentru care tu ai muncit din greu. Deci vă recomand la fel în perioada vindecării măcar să limitați pe cât puteți scroll-ul pe social media. Să nu aveți notificări foarte multe pe telefon decât pentru mesaje și apeluri telefonice și să încercați să nu vă folosiți telefonul ca pe o distragere a minții, pentru că este o sabie cu două tăișuri. La punctul numărul 3 vreau să vorbesc despre ceva ce fac oamenii cu anxietate în special și anume caută foarte multe informații despre această problemă. Supraîncărcarea cu informații nu face decât să te țină blocat acolo.
Și așa cum am spus de foarte multe ori la mine pe canal și dacă mă cunoașteți de mult timp, știți că spun că nu vă recomand niciodată să căutați foarte multe informații, să nu căutați despre simptome, să nu vă hrăniți cu astfel de informații pentru că vă vor activa propria anxietate. Dacă citiți că nu știu cine a avut nu știu ce simptom, s-ar putea să îl somatizați și voi să nu-l fi avut. Deci această căutare exagerată despre anxietate, de soluții, de tot felul de lucruri, nu vă face decât să fiți blocați în acel tipar, să fiți blocați în acea poveste. Și astfel ținem atenția fixată pe problemă, nu pe soluție. Ce vă recomand eu este să găsiți un parcurs clar de vindecare, așa cum o să vă sugerez și eu, dar pe care să-l urmați. Și în acea perioadă nu mai faceți altceva, nu mai căutați, nu mai întrebați, nu mai discutați, doar faceți practica pe care o aveți de făcut. Un parcurs coerent de vindecare a anxietății vă dă toate uneltele necesare pentru ca voi să depășiți aceste stări. Și în acea perioadă nu aveți timp de alt stimul care vă pot întoarce din drum. Numărul 4 este ceva ce facem probabil cu toții, dar pe cei cu anxietate îi afectează mai mult decât pe ceilalți, și anume lipsa unei rutine clare de somn, hrană și mișcare. Acestea pot părea banale și sunt sigur că le-ați mai auzit de zeci de ori, dar sunt foarte importante în vindecarea anxietății și în echilibrarea întregului nostru sistem. Tot acest haos în programul nostru de somn, hrană și exercițiu înseamnă un sistem nervos haotic. Înseamnă un sistem nervos care nu poate să prevadă atunci când va mai primi hrană. Și atunci el întreține o stare de anxietate. Un sistem nervos care este suprastimulat și nu poate să-și dea seama când va fi total relaxat sau când va primi destul somn și destul o odihnă. Da? Mintea noastră, așa cum am spus de multe ori, este creată să ne țină în viață. Nu în fericire, nu în liniște, ci să ne țină în viață. Și cum rămânem noi ca organism viu în viață? Prin odihnă, prin hrană și prin exercițiu fizic. Și toate acestea, dacă vreți să scăpați de anxietate, trebuie să fie pastilele voastre magice pe care să le luați la aceeași oră și pentru aceeași perioadă de timp în fiecare zi. Pentru că astfel, sistemul nostru nervos, dar mai ales mintea noastră, va putea să-și facă o rutină, un ritual, ceva sigur pe care ea se bazează și știe, băi, la ora asta primesc hrană, deci nu am de ce să îmi activez anxietatea pentru că nu știu când voi primi ceea ce mă susține în viață. Așadar, vă recomand din nou, din tot sufletul, dacă sunteți în acea perioadă a vindecării, încercați să vă creați o rutină sănătoasă pentru voi care să includă somn, hrană și exercițiu fizic. O să vedeți că face minuni asupra întregului nostru sistem nervos, asupra acelei eliberări de hormon de stres, asupra minții noastre și asupra calității gândurilor noastre. Includeți în perspectiva voastră de vindecare, oricare ar fi ea, aceste lucruri extrem de fizice pe care le puteți controla. Puteți controla când să vă odihniți, puteți controla când să mâncați și ce să mâncați și puteți controla să includeți și un minim de exercițiu fizic în viața voastră. Și la numărul 5 o să vorbim despre haosul mediului înconjurător. Și anume, viața voastră de zi cu zi. Poate aveți un job stresant, poate trăiți într-un mediu acasă stresant, poate aveți lângă voi o mamă, un tată sau o vecină care vă dă tot timpul cele mai proaste vești ale oamenilor din jur. Poate trăiți într-o relație toxică. Ei bine, toate aceste lucruri este logic că vă întrețin starea de stres și anxietate. În același timp, este și de înțeles că nu vă puteți da viața peste cap acum doar ca să vă vindecați anxietatea. Dar ce vă pot recomanda eu este să încercați să eliminați pe cât puteți stimulii exteriori care vă pot aduce stres, măcar în perioada vindecării. Dacă aveți un prieten, poate, care vă
debalansează sau poate care vă aduce vești proaste sau este foarte negativist, încercați măcar cu el să răriți o perioadă legătura sau, în general, să vă creați așa o bulă care să vă permită vouă, măcar pentru o perioadă, să vă duceți în liniște acest proces, să înlăturați pe cât puteți stimulii aceștia exteriori pe care de multe ori nu îi putem controla și să vă creați voi un nou raport cu aceste lucruri, pentru că puteți chiar și așa să eliminați o parte din stres, raportându-vă voi diferit. Nu vă mai enervați atât de tare cu persoanele de lângă voi. Nu mai ascultați tot timpul ce vrea să vă povestească vecina. Le puteți chiar spune: te rog frumos, mie nu îmi mai spune vești proaste despre ce a pățit X și Y. Nu mai îmi spune pentru că în această perioadă nu mă ajută. Știu că aceasta este o recomandare foarte greu de aplicat, dar tot ce vreau să vă spun și poate să vă atrag atenția la acest punct este că oamenii din jurul nostru de multe ori ne întrețin starea de anxietate și dinamicile din jurul nostru ne întrețin starea de anxietate. Dar atunci când ești asumat într-un proces de vindecare, poți schimba chiar și aceste dinamici. Și poate nu poți normal renunța la oamenii din jurul tău, poți renunța poate la un prieten, la un amic, la o informație, la așa, da. Dar nu poți renunța la părinți sau la partenerul de viață. Dar poți schimba dinamica și poți schimba dinamica fie spunându-le: te rog frumos să înțelegi că în această perioadă, uite, eu trec prin asta și 2 luni mi-am rezervat ca eu să mă vindec de anxietate și te rog să mă susții în acest proces, ne mai împărtășind cu mine, ne mai intrând în discuții contradictorii și așa mai departe. Sau, pur și simplu, dacă nu este o persoană destul de conștientă și nu poți discuta asta cu el sau ea, atunci tu pur și simplu să fii mai non-combat, să fii centrat, să nu mai intri în lupte de ego, să nu mai vrei să demonstrezi, să nu știi, să rămâi puțin calm, te izolezi așa cumva energetic și îți vezi de drumul tău, măcar pentru o perioadă. Ideea acestui video a venit de la Mirela, care, după cum știți, este colega mea, este cea care vorbește cu voi în consultațiile 1-la-1 pentru vindecarea anxietății și mi-a spus că vorbim cu foarte mulți dintre voi și a dat seama că, ei fac treaba, dar ei nu-și schimbă cu nimic mediul înconjurător în momentul în care fac terapia de 8 săptămâni, de exemplu. Și atunci e foarte greu ca lucrurile să funcționeze și, într-adevăr, trebuie să ai grijă ca în această perioadă de vindecare tu să-ți creezi o bulă favorabilă vindecării, o bulă favorabilă schimbării de care tu ai nevoie pentru a-ți relua viața, fără frică și fără stările aferente anxietății. Așadar, de la lucruri destul de simple, spun eu, precum renunțare la cafea, alcool, fumat de orice fel. Nu vreau să ating acest subiect, dar nu vreau să vă spun ce rău poate face fumatul de alte chestii pentru o persoană care are și un pic de anxietate. Alcool, deci toate aceste lucruri care sunt stimulente, care îți destabilizează cumva această secreție și hormonală, dar mai ales starea ta interioară și, după cum știți, în anxietate, orice agitație minoră a minții poate să ducă totul într-o zonă în care cu siguranță nu ne dorim. Apoi, introducerea unei rutine de somn, hrană și sport, eliminarea trigărilor din social media. Deci sunt lucruri cât de cât simple pe care eu vă recomand să le faceți astfel încât să vă creați un mediu oportun vindecării. Și acum să vă explic cum mi-am vindecat eu anxietatea și parcursul pe care l-am creat, special pentru cei care sunt poate pierduți de luni de zile sau de ani de zile în această căutare nebună pentru a-și vindeca anxietatea. Am creat un parcurs de 8 săptămâni ghidat online, îl faceți singur din confortul casei voastre. Toate videourile sunt preînregistrate, sunt meditații ghidate care durează 10-15 minute în fiecare zi, sunt videouri teoretice și tot acest parcurs durează 8 săptămâni, în urma căruia vă garantez că
treceți peste cel puțin 70% din anxietatea actuală. A funcționat pe mai bine de 1000 de oameni. Este un parcurs pe care eu l-am creat în peste 10 ani de zile. Eu am suferit de anxietate 7 ani de zile și în toți acești ani am căutat disperată o soluție de la pastile, psihiatri, psihologi, șamani, vindecări energetice. Am făcut tot ce se putea și am creat, după ce m-am vindecat, acest parcurs, având în spate facultatea de psihologie, am creat acest parcurs care să fie scurtătura pe care eu nu am avut-o, scurtătura pe care eu o căutam timp de 7 ani de zile. Așa că am creat această terapie de 8 săptămâni. Aveți în descriere link-ul către ea. Dacă vreți să o urmați, este extraordinară. Dar, o să vă mai spun încă o dată, este un parcurs pe care trebuie să vi-l asumați. Și în momentul în care începeți, trebuie să înțelegeți că, bun, eu acum fac asta pentru mine, eu acum fac asta pentru vindecarea mea. 2 luni de zile fac un efort cu totul pentru vindecarea mea, ca să am cele mai mari șanse să ies învingător la sfârșitul ei. Îmi fac practica zi de zi, dar în același timp nu mă hrănesc cu toxicitate din exterior. În același timp renunț la aceste lucruri care îmi pot agita mintea, renunț la imprevizibilitatea social media-ului, anunț oamenii din jur că trec prin asta și că am nevoie de susținerea lor, astfel încât să nu îmi trigăruiască frici de care nu am nevoie. Așadar, acestea sunt lucrurile pe care le facem inconștient zi de zi și ne întrețin anxietatea. Anxietatea, din păcate, nu trece de la sine. Dar vestea bună este că așa cum ți-ai învățat mintea să gândească negativ și să aibă aceste stări negative, așa ți-o poți și dezvăța. Dar trebuie să faci ceva conștient. Dacă mă crezi pe mine și vrei să urmezi parcursul meu, las totul în descriere și o să ai acolo toate resursele. Dar dacă nu, orice altă variantă alegi, încearcă să îți creezi această bulă perfectă pentru vindecare și să renunți la aceste lucruri minore care îți întrețin anxietatea. Vă mulțumesc foarte mult că sunteți aici și vă doresc o viață magică!